Despre acest proiect a vorbit astăzi în conferința de presă vicepreședintele Organizației Municipale a PSD Giurgiu și consilierul local Ionuț Cioacă. El a anunțat că este vorba practic despre un parteneriat public-privat printre cei care alcătuiesc grupul de acțiune locală numărându-se Consiliul Județean, Direcția de Dezvoltare Rurală, Centrul de Afaceri Transfrontalier Danubius și Asociația Județeană a Vânătorilor și Pescarilor Sportivi. Acest grup de acțiune local va funcționa ca și o mini-autoritate de management. S-a întocmit o strategie care a primit finanțare din fonduri europene și acești bani vor fi redistribuiți spre cei care vor aplica domeniul pescuitului, proiecte din domeniul pescuitului, pe anumite măsuri care au fost la momentul acela prevăzute în strategie. Partenerii grupului de acțiune locală vor oferi și asistență celor interesați în întocmirea proiectelor în sectorul pescăresc. Măsurile care sunt în strategie sunt următoarele. Măsura 1, valorificarea sectorului piscicol și a turismului piscicol, unde sunt disponibili 1.428.000 de euro nerambursabili, plus cotele de cofinanțare care trebuie să vină potențialii beneficiari. Și măsura 2, promovarea și protejarea sectorului pescăresc, precum și dobândirea de competențe în asigurarea sustenabilității. Sume disponibile 384.000 de euro. Despre subiect a vorbit în cadrul aceleiași conferințe de presă și Dumitru Beianu, cel în al cărui mandat a fost depus. Vicepreședintele PSD Giurgiu a vorbit despre cât de greu a fost drumul până la succesul echipei de implementare. Au fost probleme foarte mari cu acest proiect. Am avut serioase obstrucții în timpul guvernării trecute și e numai meritul dumnealui în primul rând și a celor din echipă că au reușit să ajungă la acest moment. Mai mult din declarațiile celor doi despre acest subiect, mâine seară în ediția specială ce va fi difuzată imediat după știrile Valahia TV.